Salutare și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Astăzi suntem pe CubeCraft și ne vom juca la Lucky Islands. Intrăm în joc aici, suntem pe mapa Western, după cum vedeți. Dacă vă plac genul aceste videoclipuri și vreți să mai continuăm, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Suntem 4. Zicem intră într-o lume. Încă mai suntem 8 acum. Dacă mă întrebați ce sunt cu toate chestia asta de sus, cu USB și așa, am un mod instalat, se numește Bedlion. Și am aici mai multe moduri pe care pot să le folosesc și le-am activat pe care le-am vrut eu. Le aveți în descriere dacă nu uite să-l pun și resource pe acolo. Ok, hai că am început. Am kitul meu cu 7 diamante aici și înainte era un bloc, dar nu știu ce s-a întâmplat. Update. Aoleu. Part over. Aspirăm încolo. Sper că nu și aici. Ba da. Am și blade-ul ăla. Aoleu. Nu știu ce să mai zic de meci ăsta, pare că am ripeanul. Și e ripeanul. Da. Un nou meci. Vedem ce să facem și în meciul ăsta. Soartă meciurile nu au fost prea bune. Asta nu e bună. Perfect. Când i-am dat și pe prostii și avem și lopata. Și cu lopata putem să multe blocuri. Who is in mid already? Deja am ajuns ăștia mid? Mă sperie puțin că am auzit pe Frosty. $16 blocuri. Încă 16. Și încă 16. Și hai să mai luăm încă 2 step-uri. Perfect. Bam, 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 bam. Înțeleg pe blocuri, astea le lăsăm ca să le dăm throw la oameni. Suntem deja pe 14. Ok. O să fac o sabie. Și un pickaxe ca să sparg diamantele astea. O fac niște buți acum. Nu trebuie să-mi fac o sabie. Aia e. Mai aici un lucky block. Explode. Ok. Ne dăm puțin mai în spate, așteptăm să urce. Ok. N-am vrut să urce, aia e. Mai am încă 3 diamante, mai erau pe aici. Nu le-am luat pe toate. Cască nu avea, nu? Nu. Frozen Shard, bow și cam atât avea. Oh.
asta e nice. Shield Wand. Oscar's Command Convoid. No. Acum e Smart Convoid. Pe aici, cred că cineva... No. Ok, ce-a fost asta? No, repede până nu vine cineva, hai să plec pe aici. Nu vede asta, nici asta, nici asta, nici asta. Nici asta, ăsta da, ăsta nu, nici asta, nici asta, nici asta, nici asta. Nu. Chestplate-ul da. Și... nu mai avea nimic. Ăștia fac timp sau ce? Ok. Mai sunt doar eu cu încă unul. Și nu prea știu unde e. O să mai fac și grupul. Uite-l. Mamă. O să mai bună decât a mea? Nu, cred că e. Nu știu ce are el. Shield Wand-ul ăla... aici. Regen Wand. Unde era pușca aia? Că era niște pâine acolo. Nu vreau să mă duc la el pentru că are arcul ăla. Mă duc. Hai. Trebuie să-i dau cu ăsta. Perfect. Perfect. GG. Primul meci câștigat. Chica bot. Tablet found. O să-l deschidem în sfârșit de episod. O să mai dăm o dată play again. Ok, a fost un meci foarte bun, pot să spun. Vedeți aici bot. Level 3, se vede că sunt bot. Atât că un GG, eu cu level 15 și cu level 3 sunt bot. Ok. Încă un match. Un match, să sperăm că din nou bun. Vreau să văd ceva. Update settings la shaders. Fast render off. Vreau să pun un shader la zona.
bun. Ok, 6 obsidian. Aoleu. M-am și speriat. Perfect, nu mai am nevoie de pickaxe ăsta. Pot să niște lemn de aici, să fac o sabie. Asta cât e? 5 damage. Ok, și cască 1 și așa, apoi așa. Să niște lemn de aici, să am blocuri construit. Sigur mi-ajung. Nu mai sunt aici chestii ca să pot să iau obsidian, nu. Am pe dar nu o să stau. Mă gândeam dacă pot să ajung în Nether. Chiar sunt curios. Și așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3 și mai am nevoie de încă 2. Sunt chiar foarte curios că pot să ajung în Nether. Ok, și încă una. Sper să nu vine cineva să mă omoare. Încă puțin, încă puțin, încă puțin. Perfect. Mă urc sus. Sau mă urc jos. Percuseul ăsta. O să-l pun așa. Spun astea. Un buton. Se pare că nu merge. Ok, măcar am încercat. Am văzut la un youtuber ca un Exodus în Nether. Ce am crezut pe Bedwars. Și am crezut că poate merge și aici. Ok, mori tu. Mulțumesc. Shield Wand. Sharpness 2 nu, Explosive Bow. Ok, exploratul băiatul care i-am dat uneori, just a normal pig. Poate pot să fac ceva cu pigul ăsta. Ok, îi dăm o bătă. Ping King. Gata? LOL, GG, GG. Play again. Nu știam cum mai sunt doar 2. Ok, 2 meciuri câștigate. Nice. Vedem acum. Dar parcă aveam auto GG. Nu mai am? Ba da, de ce nu-mi dă GG? Ca să-mi dea GG în chat când câștigam. Ok, never mind. Să vedem. Explosive Bow. Ești un hot potato. Nu. Calu. Pe bune, i-am dat greșeală un punct.
dat chestii cu palul ăla. Chiar vreau face. Era destul de rapid. Pisica. Să vedem pisică. Nice. Nu mai încălcă nimic, dar o să mă duc aici totuși. Sper că de aici că sunt cheater. Aia e. Acum mă mai crezi că sunt cheater. Aceeași mapă? Nu cred că e aceeași mapă. Să vedem ce mai facem și aici. Da. 5, 4, 3, 2, 1. Cinci iron, pot să-mi fac multe chestii cu asta. Hai să-mi fac aici niște boci și niște... Deși... mereu să faceți... blocuri. Pentru că alea nu se duc. Perfect, sunt full iron. Ok, văd că acolo o curbe. Ok, să iau asta de aici. De fapt aveam de... Ok, așa, am mai făcut cască. Stau o de la o parte. 1 și 2. Opa. Are Bulber Rifle. N-ai mis afară. Nu ne riscăm cu Bulber încă. Uite aici, dăm un clean up. Putem să dăm un clean up. Aproape. Cât pom pe aici? Nu, fugi. Tu mori, că nu știu alea. Mănâncă repede. Nu am voie de necurile alea, pentru că aveam mai ce trecut. Ce pantaloni. Am ceva puțin de regeneration sau... Nu. Ok, mai puțin și câștigam, dar... ce să fac? Cred că asta e ultimul meci. Cred că ăsta e ultimul meci. Hai să vedem. Cum asta? Ce? Șerme sună, e ok. Enderpearl astea și mai ok. Nu mai dăm nume pentru că pierdem timpul. Vrei să ajungi la mine?
Hai, vină. Te aștept. Ce easy. Ok, am spus că o să deschid cobletul acesta. Văd că mai am aici două care expiră imediat, o să le schimb pe ăsta. Să vedem ce ne pică. Magic Witch Trail. Ok. O să vedem apoi ce este. Mai am unele de Christmas. Asta mi-a dat Red Bubble sau cum? Cage. Și asta de azi. Purple Chestplate. Păi noi avem unul Aqua. Îl las pe ăsta Aqua. Deci ne uităm la loot și Trail nu. Win Effect nu, că nu știu ce e Witch-ul. Aici Cocoa Bean și Witch. Cred că Cocoa Bean e mai drăguț. Când merg, da. Și Witch? Nu. Îl las pe ăsta cu Witch. Ok, și aici am două reward-uri. Asta așa și cel de vot. Hai să votez pentru server. I'm a human. Asta și asta. Vot for this server și gata. Un reward. I-am dat aici. Ok, și cam atât pentru acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să subscribe și să activați notificările. Pa!